Prima și cea mai importantă căutare a omului de pe lista de priorități ar trebui să fie împărăția lui Dumnezeu. Domnul Iisus Hristos, în cea mai memorabilă predică care s-a ținut vreodată pe planeta noastră numită Pământ, în predica de pe munte, la Matei capitolul 6, sunt relatate următoarele cuvinte din predica Domnului Iisus Hristos. El spunea: căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu. Despre împărăția lui Dumnezeu, Domnul Iisus Hristos a vorbit cel mai mult și cel mai des, atât înainte de moartea sa, cât și după moartea și învierea sa. Domnul Iisus Hristos a avut ca subiect central mesajul împărăției lui Dumnezeu. Vă aduc aminte următorul lucru: după învierea lui, Domnul Iisus Hristos, timp de 40 de zile, a ținut aceeași predică cu același subiect despre lucrurile privitoare la împărăția lui Dumnezeu. De asemenea, scripturile ne spun că la un moment dat Sfântul Pavel s-a mutat 2 ani cu chirie la Roma și, stând în Roma, timp de 2 ani de zile a predicat aceeași temă, același subiect: împărăția lui Dumnezeu. Pentru că, oameni buni, dintre toate predicile ce le-am putea ține în lumea aceasta, cea mai importantă dintre toate privește subiectul acesta al împărăției lui Dumnezeu. Și astăzi, cu voia lui Dumnezeu, marele Domn peste această împărăție, am să vin înaintea dumneavoastră în minutele care urmează cu o predică ce am intitulat-o Prioritatea căutării împărăției lui Dumnezeu. De ce trebuie oare să cauți împărăția lui Dumnezeu cu prioritate? În primul rând, cuvântul lui Dumnezeu, ce l-am citit, ne spune că noi oamenii trebuie să căutăm împărăția lui Dumnezeu cu prioritate, fiindcă este întâi de toate cea mai mare valoare ce poate fi găsită. Iată ce spune textul nostru, vă citesc încă o dată versetul 44: împărăția cerurilor se aseamănă cu o comoară ascunsă într-o țarină, omul care o găsește. Întrebarea este: ce face acest om? Dă tot ce are, auziți, ca să pună mâna pe ce anume? Pe comoara din acea țarină. Interesul lui primordial nu era țarina, interesul principal era comoara din țarina respectivă. Apropo, oameni buni, în vremea aceea a culturii respective nu existau bănci ca și astăzi, în care oamenii să-și depună resursele, valorile. Cei mai mulți dintre oameni aveau următorul obicei: undeva într-un anume ogor, într-un pământ anume, să-și ascundă valorile, să-și ascundă resursele, fără să știe nimeni de ele, doar ei înșiși. Și atunci când doreau să le folosească, ne spune cultura evreiască, mergeau în locul acela în mod deosebit noaptea, dezgropau valorile acelea, le luau pe cele ce doreau să le folosească, iar restul le îngropau la loc, în același loc. Pământul Palestinei era plin de zone în care se ascundeau adevărate valori. Se spune că unii dintre evrei în anul 722 înainte de Hristos au fost deportați în Imperiul Asiriei, apoi alții dintre ei au fost deportați în Babilon în anul 586 înainte de Hristos și nu se mai știa nimic despre comorile lor. Ba mai mult, s-a întâmplat ca unii dintre ei să treacă neființă din viața aceasta în lumea de dincolo și nu se mai știa despre locul în care comorile lor erau ascunse. Iar peste aceste comori puteai să dai din întâmplare. Găsirea lor era un har, ceva ce omul nu merita, iar pentru a intra în posesia lor, odată ce le-au găsite, ne spune istoricul Iosif Flavius,
Oamenii, știți de ce erau în stare? De cele mai mari sacrificii posibile pentru a pune mâna pe acea comoară, pe acele valori. Ideea e următoarea. La fel cum un evreu găsea o comoară ascunsă într-un anumit ogor și pentru el era valoarea supremă, tot la fel pentru noi, valoarea supremă, oameni buni, trebuie să fie găsirea împărăției lui Dumnezeu. Cea mai mare valoare care poate fi găsită de un om în lumea aceasta este valoarea aceasta care se cheamă împărăția lui Dumnezeu. Am o întrebare pentru noi care ascultăm predica în această zi. Spre ce este atâncit drumul vieții noastre? Este drumul vieții noastre adâncit spre căutarea acestei împărății a lui Dumnezeu? Sau adâncirea drumului vieții noastre este spre cu totul altceva? Mi-aduc aminte, am citit o întâmplare despre un scoțian, spunea el, la fiecare final de săptămână călătorea în același mijloc de transport cu un pastor evanghelic. Spunea el, de fiecare dată pastorul acesta, mereu și mereu în discuțiile sale, îmi vorbea despre Domnul Iisus Hristos și despre împărăția lui Dumnezeu. Și a declarat acest scoțian, la un moment dat, după ce au trecut luni de zile, zice, am întâlnit un om în această viață a cărui drum era adâncit spre Iisus Hristos și spre împărăția lui Dumnezeu. Ce cuvinte profunde, am stat și m-am gândit, să avem drumul vieții noastre pe acest pământ adâncit spre Hristos și spre împărăția lui Dumnezeu. Oameni buni, știți că fiecare dintre noi are drumul vieții sale adâncit spre ceva în această viață? Vă aduc aminte? Drumul unora, din nefericire, este adâncit spre alcool. Nu și neacă amarul vieții în alcool. Din păcate, drumul multora este adâncit spre fumat, altora spre droguri, altora spre jocuri de noroc, altora spre pariuri sportive, altora spre materialism, altora spre imoralitate. Și putem continua lista de exemple astăzi. Drumul vieții multora în lumea aceasta este adâncit spre atâtea lucruri nefericite și nu spre împărăția lui Dumnezeu și spre Iisus Hristos. De ce să cauți împărăția lui Dumnezeu? În primul rând, reține, este cea mai mare valoare ce poate fi găsită și spre ea să fie adâncit drumul vieții noastre pe acest pământ. De ce trebuie să cauți împărăția lui Dumnezeu? În al doilea rând, descoperirea ei este cel mai mare privilegiu. Așa cum vă aminteam, evreii din vremea Domnului Iisus Hristos aveau obiceiul acesta de a-și ascunde valorile, tezaurul, resursele lor în anumite puncte, dintr-un anumit ogor, cunoscute doar de ei. Cercetătorul Thomson, în lucrarea sa intitulată Țara Cărții, publicată în 1876, ne spunea el, vă citesc, evrei din Israel, în special din zona Galilei, au făcut din căutarea comorilor ascunse ocupația de bază, auziți, a căutărilor lor în lumea aceasta. Se spune că de cele mai multe ori căutătorii ăștia de comori nu găseau nicio comoară. Căutau zile în rând după comori, căutau luni de zile, uneori o viață întreagă și nu găseau pur și simplu nicio comoară, deși devenise ocupația de bază a vieții lor, căutarea de comori. Și se spune că de cele mai multe ori găsirea unei comori se întâmpla să dai peste ea pe neașteptate.
când te așteptai cel mai puțin. Găsirea unei comori era o adevărată surpriză și Domnul Iisus Hristos face o precizare importantă în parabola noastră, și anume că agricultorul acesta a dat din întâmplare peste comoara din țarină. Mențiunea aceasta, oameni buni, nu se referă la faptul că în împărăția lui Dumnezeu se intră prin hazard sau din întâmplare. Nu așa se intră în împărăția lui Dumnezeu, ci mențiunea asta din textul nostru se referă la faptul că în împărăția lui Dumnezeu nu se intră prin merite, ci se intră prin har. Har, care este o favoare nemeritată. La fel cum acest evreu a găsit comoara din acea țarină, nu pentru că era el mai harnic, nu pentru că era mai priceput sau mai deștept ca ceilalți, putea să fie chiar mai nensemnat, putea să fie chiar mai sărac. Ideea este următoarea: împărăția lui Dumnezeu, oameni buni, mai subliniez o dată, se capătă prin har, fără merite. Și mulțumim lui Dumnezeu pentru aceasta. Și zicem, onorat să fie numele Lui. Nu omul a descoperit împărăția lui Dumnezeu, ci Dumnezeu a descoperit omului, adică mie și ție, ne-a descoperit împărăția Lui. Iar această descoperire, ne spune textul biblic de astăzi, este cel mai mare privilegiu de care poate avea parte un om pe acest pământ. De ce trebuie să cauți împărăția lui Dumnezeu? În primul rând, îți readuc aminte, este cea mai mare valoare ce poate fi găsită. În al doilea rând, de ce să cauți împărăția lui Dumnezeu? Descoperirea ei este cel mai mare privilegiu. Și în ultimul rând, în această dimineață, de ce trebuie noi oamenii să căutăm împărăția lui Dumnezeu? Al treilea adevăr, intrarea în posesia ei, vreau să reții, este cel mai mare act de înțelepciune. Ne spune textul biblic de astăzi, Domnul Iisus a zis așa, că cel ce găsește comoara aceasta, o ascunde și de bucuria ei vinde tot ce are, cumpără țarina aceea. Și au zis de ce? Nu fiindcă prioritar pentru el a fost țarina, ci prioritar a fost comoara din țarină. Și noi am zice astăzi, la o primă citire a textului, Domnule, ce lipsit de raționament și de logică a fost omul ăsta. Cum adică? Să dai așa din întâmplare, când te aștepți cel mai puțin, de o comoară de mare valoare într-o țarină și după ce ai găsit-o, în loc să o iei, să o duci acasă și să vezi ce faci cu ea, o îngropi înapoi. Și zici, mă, cum aș putea eu să fac să pun mâna pe țarina asta? Ca să am acces la comoară? Păi vă întreb, câți dintre dumneavoastră, muncind aici în zona Arizonei, la un moment dat, lucrând undeva, să zicem, într-un ogor, dând peste o comoară, peste ceva de mare preț, vă vine ideea asta, să îngropați înapoi în pământ comoara respectivă, lucru de mare valoare? Cred că vă uitați în stânga, în dreapta, nu cumva să vă vadă careva și cumva să faceți să duceți comoara acasă, să o valorificați. Acestui evreu, ne spune textul biblic, când a găsit comoara, primul lucru la care s-a gândit, a zis, trebuie să o ascund neapărat înapoi, numai eu știu unde se află, și să fac tot posibilul să intru în posesia țarinei. Conform, apropo, Talmudului evreiesc, trebuie înțelese patru adevăruri aici, le prezint foarte pe scurt. După legea evreiască, comoara care era găsită aparținea celui ce o găsea, nu proprietarului de teren. 2. Orice tezaur descoperit, orice valoare descoperită, după Talmudul evreiesc, trebuia declarată. 3. Legea romană obliga evreul care găsea o comoară într-un anumit loc, într-o anumită zonă, într-un anumit pământ, să împartă în două comoara aceea cu proprietarul terenului. Și 4. Dacă un evreu era nemulțumit de aplicarea legii evreiești, putea să îi se facă dreptate, ne spune Talmud evreiesc, după legea romană. Așadar, omul din pilda noastră, primul lucru care trebuia să-l facă era să declare comoara. Dacă nu declara găsirea acelei comori, riscul era următorul. Știți care era?
i se confisca averea. Era obligat nu doar să o declare, să o spună celor că a găsit-o. Iar teama lui era următoarea: găsind comoara, dacă proprietarul află că am găsit-o în locul lui și vrea să se pună în aplicare legea romană, eu trebuie să împar cu proprietarul jumii-juma. Și acum el s-a gândit: ce să fac? Să-mi rămână mie comoara. Fac tot posibilul să intru în posesia țarinei, ca pe lângă țarină, interesul meu major, prioritatea mea, e să pun mâna pe comoara respectivă. Pilda aceasta, dragul meu, știi ce ne sublinează? Ordinea și valoarea celor trei facultăți ale omului. Ea ne arată că mai întâi este intelectul. Cu intelectul omul pătrunde valoarea și conținutul, dacă vreți, a împărăției lui Dumnezeu. Apoi, după ce cu mintea omul recunoaște valoarea împărăției lui Dumnezeu, al doilea aspect este sentimentul. Începe omul să se atașeze de ceea ce înseamnă această valoare, împărăția lui Dumnezeu. Iar apoi urmează în al treilea rând voința. După ce omul cu mintea pătrunde valoarea împărăției lui Dumnezeu, după ce sentimental se atașează de această împărăție a lui Dumnezeu, la nivelul voinței omul ia decizia de a face tot ce ține de el pentru a intra în posesia acestei mari comori, acestei mari valori numită împărăția lui Dumnezeu. Stau și mă întreb astăzi: câți dintre noi cu mintea, cu intelectul ce ni l-a dat Dumnezeu, am pătruns valoarea acestei împărății? Câți dintre noi am ajuns să ne atașăm atât de mult sentimental de valoarea aceasta supremă numită împărăția lui Dumnezeu, încât într-o zi anume am luat decizia și am zis: tot ce ține de noi, tot ce putem face, vom face cu dorința de a intra în posesia acestei împărății. Știți de ce mă bucur extrem de mult pentru cei 21? Și felicit astăzi, aici, de la învonul bisericii. Pentru că a fost un moment în viața lor în care și-au dat seama care trebuie să fie prioritatea lor în această lume și spre ce trebuie să fie adâncit drumul vieții lor, și-au conștientizat că această valoare trebuie să fie împărăția lui Dumnezeu. Au căutat-o. Împărăția lui Dumnezeu a intrat în inima lor. Iar astăzi, puțin mai târziu, vor mărturisi public că ei, găsind cea mai importantă valoare care există, privilegiul de care Dumnezeu le-a făcut parte, ei prin asta, în această zi, dau dovadă de cel mai mare act de înțelepciune posibil. Au ales ca prioritate pentru ei împărăția lui Dumnezeu. Mi-aduc aminte de vestitul predicator Charles Simeon. La un moment dat era bolnav pe moarte și lângă patul lui a fost vizitat de mai mulți prieteni. Aceștia se uitau la el și nu le venea să cred cât de fericit putea să fie un om care era bolnav pe moarte. S-a uitat la ei Charles Simeon și le-a zis: prieteni, știți de ce sunt eu așa fericit? Vă văd uimiți, impresionați. Și după aproximativ un minut de pauză, Charles Simeon le-a zis așa: a fost un moment în istoria vieții mele când am descoperit împărăția lui Dumnezeu. Această împărăție a venit în inima mea. Ani de zile de atunci am păstrat această împărăție în a mea inimă și acum aștept din clipă în clipă să plec de aici, de pe pământ, și să mă mut în acea împărăție care mi s-a descoperit și care am păstrat-o până astăzi, ca să domnesc plenar alături de Domnul acelei împărății, de Dumnezeul cerului și al pământului. Vreau să te întreb astăzi, tu care asculți Evanghelia, ai avut un moment în care să primești această împărăție în sufletul tău?
Ai avut un moment în care să descoperi acest mare privilegiu și să iei această decizie, care este cel mai mare act de înțelepciune, de a face prioritar pentru viața ta căutarea împărăției lui Dumnezeu. Cine găsește împărăția asta a găsit cea mai mare valoare care există în această lume. Închei cu acest cuvânt: caut-o până nu-i prea târziu și găsind-o, păstrează-o până vei ajunge să domnești lângă Iisus Hristos o veșnicie întreagă. Amin.